Învață. Învață să spui stop la răutate. Învață să spui nu la strâmbătate. Învață să spui deloc la minciună. Învață să spui da la voia bună. Învață să spui vino la iubire. Învață să spui intră la trăire. Învață să spui piară la păcat. Învață să spui stai la gând curat. Învață să spui hai la rugăciune. Învață să spui vreau la fapte bune. Învață să spui nu ascult la vorbe rele. Învață să spui cred la mângâiere. Învață să spui știu la neputință. Învață să spui este la voință. Învață să spui azi la milă. Învață să spui e de ajuns la silă. Învață să spui nu renunț la greu. Învață să spui nevrednic în Dumnezeu. Învață să spui taci la cercetare. Învață să spui iar la ascultare. Învață să spui încă la speranță. Învață să spui pot la cutezanță. Învață să spui iartă în greșeală. Învață să spui iubesc în îndoială. Învață să spui adevărul la fiecare pas. Învață să spui luptă în ceasul ce-a rămas.